o chemare, o alegere și o lucrare nemaipomenită. Suntem chemați toți de Dumnezeu. Suntem chemați toți să facem alegeri. Suntem chemați toți să avem lucrări nemaipomenite. De asta vom continua din 2 Corinteni, din capitolul 6, să citim textul împreună, ne închinăm, ne rugăm ca Domnul să ne vorbească și după aia vom trage câteva concluzii. Hai să ne ridicăm în picioare ca semn de închinare, da? Ca unii care lucrăm împreună cu Dumnezeu, vă sfătuim să faceți așa ca să nu fi primit în zadar harul lui Dumnezeu. Căci El zice, la vremea potrivită te-am ascultat, în ziua mântuirii te-am ajutat. Iată că acum este vremea potrivită, acum este ziua mântuirii. Noi nu dăm nimănui niciun prilej de poticnire pentru ca slujba noastră să nu fie defăimată, ci în toate privințele arătăm că suntem niște vrednici slujitori ai lui Dumnezeu, prin multă răbdare, în necazuri, în nevoi, în strâmtorări, în bătăi, în temnițe, în răscoale, în osteneli, în vegheri, în posturi, prin curăție, prin înțelepciune, prin îndelungă răbdare, prin bunătate, prin Duhul Sfânt, printr-o dragoste neprifăcută, prin cuvântul adevărului, prin puterea lui Dumnezeu, prin armele de lovire și de apărare pe care le dă neprionirea, în slavă și în ocară, în vorbire de rău și în vorbire de bine. Suntem priviți ca niște înșelători, măcar că spunem adevărul. Suntem priviți ca niște necunoscuți, măcar că suntem bine cunoscuți. Priviți ca unii care murim și iată că trăim, ca niște pedepsiți, măcar că nu suntem omorâți, ca niște întristați și totdeauna suntem veseli, ca niște săraci și totuși îmbogățim pe mulți, ca neavând nimic și totuși stăpânind toate lucrurile. Am dat drumul gurii mele față de voi, corintenilor. Ni s-a lărgit inima. Voi nu sunteți la strâmtoare în noi, dar inima voastră s-a strâns pentru noi. Faceți-ne și voi la fel. Vă vorbesc ca unor copii ai mei. Lărgiți-vă și voi. Nu vă înjugați sau în jug nepotrivit cu cei necredincioși, căci ce legătură este între neprihănire și fără de lege, sau cum poate sta împreună lumina cu întunericul, ce înțelegere poate fi între Hristos și Belial sau Domnul dracilor, ce legătură are cel credincios cu cel necredincios, cum se împacă templul lui Dumnezeu cu idolii, căci noi suntem templul Dumnezeului celui viu, cum a zis Dumnezeu. Eu voi locui și voi umbla în mijlocul lor. Eu voi fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu. De aceea, ieșiți din mijlocul lor, depărtați-vă de ei, zice Domnul. Nu vă atingeți de ce este necurat și vă voi primi. Eu vă voi fi tată și voi veți fi fii și fiice, zice Domnul cel atotputernic. Deci, fiindcă avem astfel de făgăduințe, prea iubiților, să ne curățim de orice întinăciune a cărnii și a Duhului, să ne ducem sfințirea până la capăt în frica de Dumnezeu. Mulțumim, Doamne, pentru că ne vorbești. Mulțumesc din toată inima pentru chemarea pe care Tu ne faci. Mulțumesc pentru posibilitatea de a Te alege. Mulțumim pentru lucrarea nemaipomenită pe care ne-ai chemat fiecare dintre noi. Aș vrea să dai Tu lumină de sus. Prin lumina Ta vedem lumina. Lumina Duhului Tău cel Sfânt să coboare peste noi, să fie în dreptul fiecăruia, să înțelegem cuvântul Tău. Și vorbește-ne, Doamne, ca să știm și să fim încredințați că e vocea Ta și că vrei să facem ceea ce Tu ne spui, Doamne. Te rugăm din toată inima. Binecuvântează Biserica Iisus Mântuitorul, oriunde s-ar afla, în numele Lui Iisus. Amin. Amin. Vă rog frumos să ocupați locul. Pavel este chemat să-și apere lucrarea, să-și apere mărturia, să-și apere, nu știu, nu înțeleg, mi-e așa de greu, un paradox, te duci într-un loc, nu-i nimica, spui Evanghelia, se întorc oamenii de la întuneric, la lumină, de sub puterea Satanii, la puterea lui Dumnezeu, se întorc,
apare o biserică, recunoști că Dumnezeu a lucrat prin Apostolul Pavel și după ce trece o perioadă, un an și ceva, câțiva ani, se ridică alții din mijlocul bisericii și îl contestă. Că nu e așa de bun predicator ca alții, că nu e așa de înfocat, că nu e așa, că nu e așa. Și Pavel, interesant cum își apără într-un fel lucrarea, sau mai bine spus, apără ceea ce a făcut Dumnezeu prin el. Primul lucru care aș vrea să înțelegem și foarte important. Fiecare lucrător împreună cu Dumnezeu. Pavel spune aici, lucrăm împreună cu Dumnezeu. Fiecare lucrător împreună cu Dumnezeu are partea lui, are povestea lui unică despre cum a experimentat întâlnirea cu Harul Dumnezeu. Nu poți să fii lucrător împreună cu Dumnezeu sau un slujitor al Dumnezeu dacă nu ai povestea ta unică. Cum te-ai întâlnit cu Harul lui Dumnezeu? Cum ai strigat? Cum ai fost ascultat? Cum ai fost ajutat? Cum ai fost mântuit, iertat, eliberat, folosit, sfințit, curățit, restaurat? Pavel vine și spune, ca unii care ce-am făcut? La vremea potrivită Domnul spune, te-am ascultat. Fiecare lucrător a avut o vreme potrivită, când a strigat după Dumnezeu. Și Domnul spune, a fost o vreme când te-am ascultat. Tu ai strigat și eu te-am ascultat. A fost o vreme când tu ai strigat și eu te-am ajutat. A fost o vreme potrivită și a fost o zi a mântuirii. Asta este fundamentul credinței noastre. Dacă nu am avut o zi a întâlnirii, a mântuirii personale cu Hristos Domnul, cu Hristos Mântuitorul, nu putem să fim în categoria slujitorilor lui Dumnezeu. De ce? Că nu-L cunoaștem. Nu putem vorbi despre Dumnezeu și să chemăm pe alții la Dumnezeu dacă noi nu suntem în casa lui Dumnezeu, dacă nu aparținem Lui. De asta chemarea mare este nu la sluji pe Dumnezeu. Prima chemare este de a-L întâlni pe Dumnezeu. De a-L întâlni pe Dumnezeu. De asta să fiți gata să răspundeți oricui vă întreabă din nădejdea care este în voi. Deci să nu vorbiți de Dumnezeu din afara casei. Să poți vorbi despre Dumnezeul tău din casă. Să poți să spui Dumnezeul meu, Mântuitorul meu, Tatăl meu, Mijlocitorul meu. Să poți să vorbești din casă. Este o mare diferență. Să vorbești din casă și să vorbești de afară. De asta, în capitolul 5, spunea Pavel la un moment dat, de aceea noi nu mai cunoaștem pe Hristos în felul lumii. Doar povestea, Iisus a venit, Iisus s-a născut, Iisus a trăit, Iisus a murit și totul e o poveste în istorie, acum 2000 de ani și viața mea în continuu este fără sărbătoare, fără sărbătorit, fără Dumnezeu, nu mă atinge și nu mă schimbe absolut deloc. De asta, când Dumnezeu se uită la o astfel de atitudine, spune ceea ce spune prorocul Isaia, capitolul 29, versetul 13, când se apropie poporul ăsta, se apropie cu gura, cu buzele, dar inima lui departe, nu mă cunoaște, habar n-are de mine. De ce? Pentru că vorbesc despre mine din afara casei. Vorbesc dintr-un spirit de religie, dar nu au înțeles esența religiei. Esența religiei este relația. Relația cu acest Dumnezeu. De aceea, Domnul să te binecuvânteze. Dacă nu ai strigat până acum după Dumnezeu, și mesajul ăsta nu numai pentru voi, pentru cei care ascultă și vă duceți în casele dumneavoastră, când n-ai strigat Dumnezeu, încă n-ai ajuns, încă nu ți-a ajuns cuțitul la os, încă nu ești disperat. Strigi doar în momentul când nu ai nicio șansă. Și îți dai seama că fără Hristos ești pierdut și ești pierdut veșnic. Ești pierdut și ești pierdut veșnic. Toți slujitorii, Pavel a fost unul dintre ei, în care a spus pe drumul Damascului, cine ești tu, Doamne? Și Pavel a zis, de ce mă prigonești, spunea Domnul? De ce mă prigonești? 3 zile să nu vadă lumina. Asta era Pavel. Religiosul Pavel, fără lumină,
fără a-L cunoaște pe Dumnezeu cel adevărat. Și după aia este povestea Lui. Fapte 9, fapte 22, fapte 26, povestea Lui. Trebuie să ai și tu povestea ta. Trebuie să o scrii, trebuie să o spui oricând, să o spui într-un minut sau în 3 minute sau într-o oră. Dar trebuie să depui mărturie de Dumnezeu care ți-a schimbat viața. Care ți-a schimbat viața. Al doilea lucru care aș vrea să-l aduc înaintea dumneavoastră este ce este harul lui Dumnezeu. Pavel spune ca niște lucrători al lui Dumnezeu, împreună lucrători, vă sfătuim să faceți așa încât să nu fi primit în zadar. Adică să fi primit ceva care nu știi să folosești, nu de folos. Să nu fi primit în zadar harul lui Dumnezeu. Ce este harul lui Dumnezeu? Când mă gândesc la harul lui Dumnezeu sau îndurarea lui Dumnezeu sau ceva nemeritat, mă uit la el și spun ceva care am primit. Dar în contextul în care Pavel a scris, în 2 Corinteni 5, harul înseamnă lucrarea lui Dumnezeu și lucrarea noastră. Mai concret. 2 Corinteni 5 cu 17. Căci dacă este cineva în Hristos, este o creație nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Cum adică este o creație nouă? Noi suntem creați după chipul lui Dumnezeu. Avem, nu? Duhul nostru, sufletul nostru, trupul nostru. Pavel vine și spune aici, sunteți o creație nouă, după modelul lui Hristos, Dumnezeul om. Omul care se îndumnezeiește, devine ca asemenea lui Dumnezeu. Se întâmplă ceva, este o nouă, cum spunea Stott, o nouă societate, ceva special. De ce ceva special? Pentru că harul începe totdeauna cu ce a făcut Dumnezeu pentru noi. Și în 14 și 15 din 2 Corinteni 5 spune: dragostea lui Hristos ne strânge, fiindcă socotim că dacă unul a murit pentru toți, toți au murit. Cu alte cuvinte, reprezentantul omenirii, Hristos este reprezentantul omenirii a noi creații și ceva ce moare pentru noi. Dacă El a murit și noi am murit împreună cu El. Și continuarea e foarte importantă. El a murit pentru toți, pentru ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel care a murit și înviat. Creația nouă începe cu Hristosul, care își dă viața pentru noi, își dă viața în locul nostru, își dă viața cu noi, ca noi, trăind prin credință, să trăim pentru Cel care a murit și a înviat. Creația nouă înseamnă să mă gândesc la Hristos. Creația nouă înseamnă să am un nou destin și o nouă destinație. Creația nouă înseamnă să-mi doresc mai mult decât orice să fiu asemenea lui Hristos, să-L întrupez pe Hristos, să fie văzut Hristos în mijlocul familiei, în mijlocul societății, în mijlocul comunității. O creație nouă. Cum gândești despre tine? Trăiești pentru Cel care a murit și a înviat pentru tine. Dacă trăim pentru Cel care a murit și a înviat pentru noi, în Coloseni, capitolul 3, mi se spune: dacă ați înviat împreună cu Hristos, ce să faceți? Gândiți-vă la lucrurile de sus. Gândește la cum gândește Dumnezeu și spui: Doamne, vreau gândurile Tale să fie gândurile mele. Gândește la ce iubește Dumnezeu. Doamne, ce iubești Tu, vreau să iubesc și eu. Gândește-te la ce voiește Dumnezeu. Ce voiești Tu, Doamne, voiesc și eu. Creația nouă se gândește, se pregătește de pe pământul acesta pentru ce? Pentru veșnicie. Se bucură de viața asta, dar o trăiește în ascultare, prin credință, pentru Cel care a murit și a înviat. Aceasta este făptura nouă. Lucrarea Harului Dumnezeu este în același timp și, cum spune în versetul 18 din 5, spune: Dumnezeu ne-a împăcat prin Iisus Hristos cu Dumnezeu. Wow! Dumnezeu ne-a împăcat cu Dumnezeu. Ce să împace? Mi clar. Pentru El, pentru că este Sfânt, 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 nu este niciun fel de problemă. Că Dumnezeu poate să fie drept și Dumnezeu poate să pedepsească și Dumnezeu poate să fie plin de dragoste. Dumnezeu poate să fie blând și în același timp poate să fie aspru. Dumnezeu poate să fie sus și poate să fie jos. Nu există niciun fel de conflict. De ce? Pentru că El este Sfânt. Asta e fundamentul și atunci, cum spune psalmistul, nu? La cruce se întâlnesc ce?
dragostea cu bunătatea, cu credincioșia se sărută. Dar Dumnezeu s-a împăcat cu Dumnezeu prin Hristos pe noi, pentru că noi nu suntem sfinți în esența noastră. Și atunci, pentru că păcatele noastre ne separă de Dumnezeu, trebuia să vină cineva să plătească pentru păcatele astea. Trebuia cineva să vină să facă o punte între noi și Dumnezeu. Și Dumnezeu s-a împăcat cu Dumnezeu, împăcându-ne pe noi cu Dumnezeu, prin Hristos. Hristos este Cel care e reprezentantul tău și reprezentantul meu. Așa de important cine te reprezintă. Noi ne alegem politicieni, adevărat? Nu putem să mergem toți la București să ne reprezinte. Alegem pe cineva să ne reprezinte. Contează foarte mult cum mă reprezintă respectivul. Dacă vorbește să nu stă mut acolo, dacă știe ce să spună, dacă are autoritate, dacă nu are, dacă e fricos, contează. Hristos a venit să ne reprezinte pe noi înaintea Tatălui. Și a zis, Doamne, sunt păcătoși toți, dar eu din dragoste vreau să împlinesc planul Tău. Și planul lui Dumnezeu a fost să mântuiască pe toți oamenii, pe toți. Pe toți. Și ce face? Am venit să împlinesc planul. Am venit să mor pentru ființa creată, după chipul și asemănarea Ta. Și au pierdut esența, Doamne. Semănăm ca fii de Dumnezeu, dar în esență suntem stricați, suntem răi. Gândim rău, iubim rău, facem rău. Asta e esența noastră. Oricât ne-am educat noi, oricât ne-am împopoționat noi, oricât ne-am cosmetizat noi, în esență ne-am stricat. Nu avem nicio șansă. Și lucrarea lui Dumnezeu este lucrarea aceea care vine după noi, când auzi strigătul ăla și gemătul ăla, a noi vine să ne ia de acolo. Hristos a făcut o punte între Dumnezeu și om. Hristos este Cel care a venit să ne împace cu Dumnezeu prin Hristos Domnul. După aia lucrarea lui Dumnezeu este cea care și este lucrarea de împăcare, este lucrarea de împuternicire. Nu numai că m-am împăcat cu Dumnezeu, dar acum Harul lui Dumnezeu spune, îți dă ceva ție. Și acel ceva spune, ne-a încredințat slujba împăcării. Deci Dumnezeu ne-a împăcat și ne încredințează, spune, duceți-vă și spuneți de ce am făcut eu omenirii. Duceți-vă, vă încredințez propovăduirea acestei împăcări. Du-te și spune că fiecare om este împăcat cu Dumnezeu prin Hristos. Nu fă în zadar lucrarea lui Dumnezeu. Dacă ai primit iertarea și știi că doar prin credința în Hristos ești iertat, tu ai fost mandatat de Cel care te-a iertat, ce să faci? Să duci să faci slujba împăcării, slujba împăcirii. Hristos, când și-a strâns ucenicii, le-a spus mai multe fericiri, dar una dintre ele este extraordinară. Ferice de cei împăciuitori, că cei vor fi chemați fii ai lui Dumnezeu. Cum adică? Împăciuitorii, fii ai lui Dumnezeu. Slujba împăciuirii. Ne-a chemat Dumnezeu să trăim în pace. Dar nu doar să nu am, spunea cineva că pacea nu este absența conflictului. Pacea este a trăi în unitate și în armonie. Dar cel care este împăciuitor și care este Fiul de Dumnezeu, ferice de cei împăciuitori că ei vor fi chemați fii al lui Dumnezeu, sunt cei care se gândesc la aproapii lor și se gândesc la binele cel mai mare. Nu doar să trăim într-o relație bună unii cu alții, ci să gândesc cum aș putea să-l împac pe omul de lângă mine, să-l pun în legătură cu Dumnezeu, ca și el să fie în pace cu Dumnezeu. Asta ții pe inima ta când ai primit Harul lui Dumnezeu. Cum să-l ajut pe altul să se împace și el cu Dumnezeu. Să-l cheme și el pe Dumnezeu ca și Tată. Să vorbească și el cu Dumnezeu direct. Asta a făcut Pavel. Asta au chemat să fie misiunea bisericii de 2000 de ani. Toți cei care ați primit împăcarea cu Dumnezeu în Hristos, sunteți chemați acum să intrați în slujba împăcării și să propovăduiți împăcarea oamenilor cu Dumnezeu. Noi căutăm să ne împăcăm unii de alții. Împăcăm pe ruși cu ucraineni, pe americani cu ruși, împăcăm. Dragii mei, oare n-am învățat din mii de ani de istorie că oamenii sunt așa de stricați încât pot să facă legăminte, pot să facă tratate, pot să pună ștampili, pot să plângă, pot să promită, pot să-și dea pe mama, pe tata, orice.
și la prima ocazie te-au vândut. Asta e natura noastră, e stricată, nu putem să ținem nimic. Dumnezeu în noi poate să ne schimbe și să spună cuvântul vostru este da și amin. Da-ul vostru să fie da, chiar dacă în paguba ta ți-a ieșit ceva din gură și nu știi să de cuvânt, plătești și îți ții cuvântul. Nu tău să fie nu. Doar o nouă creație, doar Dumnezeu în noi poate să ne împace și să ne trimită să facem slujba asta în păcări. E o schimbare nu de formă, ci de esență, din esență. Harul lui Dumnezeu. Dumnezeu ne-a împăcat cu Dumnezeu prin Hristos pe noi. Dumnezeu este Cel care ne-a împorternicit și ne-a încredințat. Dumnezeu este acela care, într-un mod special, ne pune pe inimă și ne ducem la cei din jur și le spunem: vă rugăm fierbinte. Știți care e cuvântul ăsta? Cerșesc înaintea ta, te rog eu frumos, te implor, împacă-te cu Dumnezeu. Să mă duc înainte, oameni spun, cad în genunchi, în numele Lui Iisus, împacă-te cu Dumnezeu. Dumnezeu a făcut totul pentru tine, impacte. Dar de ce să mă umilesc în halul ăsta? De asta nu este umilință, asta este slujba împăratului. De ce? Pentru că îmi dau seama de consecințe. Când Dumnezeu și-a dat viața prin Hristos pentru noi, a respinge jertfa lui Hristos, înseamnă a întoarce spatele veșniciei, a darului vieții veșnice. Și consecințele sunt groaznice. De asta spune, departe de fața mea, mânia lui Dumnezeu, iazul, focul, adâncul. Oamenii se sperie de lucrurile astea. Nu trebuie să ne speriem de asta, trebuie să ne speriem că întoarcem în fața celui care a făcut totul ca să fim lângă El. Wow, mergi cu mașina, o să cazi, un accident și ai să mori și nu știu cum. Nu de aia să te temi. Teme-te de tine că nu asculți. Teme-te de tine că ți-o pus șoseaua bună, ți-o pus reguli, ți-o pus mașina, teme-te. Problema ta nu este sfârșitul, problema ta în mod special este ascultarea de Dumnezeu. Slujba împăcării. Nu faceți în zadar harul lui Dumnezeu. Nu faceți în zadar ce-a făcut Dumnezeu pentru noi ca să fim iertați. Nu faceți în zadar slujba împăcării. Nu faceți în zadar autoritatea care vi s-a dat de a spune despre alții. Ori de câte ori nu spunem altora, dragii mei, știți ce se face? Nu-i omorâm pe ea. Ne omorâm pe noi. Ne omorâm din nou de a mai gândi ca și Dumnezeu. Omorâm ceva în noi în care spune Dumnezeu, dar iubește și tu pe celălalt, nu te mai gândi la tine. Dar gândește și tu că fă și tu ceva care să conteze pentru cer. Uitați-vă câte energie, cât timp, câți bani consumăm pentru noi. Și Domnul spune, n-ați vrea să vă îmbogățiți față de mine. Pavel spune, o slujbă dumnezeiască ce trebuie onorată prin vegherea noastră în slujirea încredințată. Ce am primit noi este o slujbă dumnezeiască care trebuie onorată prin vegherea noastră. Două lucruri care putem să onorăm slujba. Prin calitate și prin modalitate. Care este calitatea? Nu trebuie să știrbesc nimic din Evanghelia lui Hristos. Hristos, Dumnezeu, s-a întrupat, a trăit o viață fără de păcat, a murit din dragul nostru, a înviat din morți și ce a făcut? S-a înălțat la ceruri, mijlocește la dreapta Tatălui și într-o zi se va întoarce să ne ia acasă. Iar pentru o lume nepocăită și o lume care respinge dragostea lui Dumnezeu, va urmea o condamnare veșnică. Evanghelia trebuie spus, e o veste bună, extraordinară. Dar e o veste în care prinde doar dacă îți dai seama cum ești și cine ești în raport cu Dumnezeu. Dacă nu realizezi cine ești, n-ai nicio treabă. Nicio treabă n-ai de Evanghelie. Nu ai nicio nevoie de Evanghelie. Da? Când te duci la spital, uitați-vă câte spitale extraordinare se fac în țara noastră. Dar ce spunem? Ai, fain, câte milioane, câte miliarde, da. De ce? De ce nu mă interesează? Pentru că nu-s bolnav. Că dacă aș avea o suferință, de capul meu aș căuta pe internet care-i boala mea, care-i spital, unde să mă duc, cum e făcut, m-ar durea extraordinar. Dar după ce ești vindecat, ce ai face? Ai spune tuturor, acolo am fost, nu? Acolo am fost. Doctorul ăla m-a operat. Așa mi s-a întâmplat minunea. Așa eram și eu. Ei, același lucru. Slujba asta e extraordinară. Trebuie să fie calitate. Să spunem tuturor oamenilor că pot fi nu numai vindecați în numele Lui Iisus. Credem noi într-o
iertare veșnică, credem noi cu adevărat într-o restaurare, credem că Dumnezeu poate să atingă și Duhul să-l aducă la viață și sufletul să poată să trăiască și să se bucure și credem că Dumnezeu se poate atinge și de trupurile noastre ca să fim vindecați. De cele mai multe ori e lipsa credinței noastre. Dar e suveranitatea lui Dumnezeu. Și vă spun, credeți din toată inima că tot ce a făcut Iisus se poate întâmpla și astăzi. Și astăzi se poate întâmpla. Și astăzi se poate întâmpla. Slujba dumnezeiască, calitate. Spuneți Evanghelia celor din jur. Și doi, modalitatea. Cum o faceți? Cum? În tot ce am citit aici cu Pavel, și am să vă spun doar pe lista aceasta, sunt lucruri care se descriu ca prin, noi nu facem ca, noi nu dăm nimănui niciun prilej de potignire pentru ca slujba noastră să nu fie vindecată, ci spune prin cum facem lucrul ăsta și în ce situații. Vreau să vă citesc doar situațiile ca să le vedeți că asta nu le putem schimba. Deci situațiile nu se pot schimba. Dar după aceea trebuie să fim atenți la prin. Cum facem noi slujba aceasta? Situațiile. În necazuri, în nevoi, în strâmtorări, în bătăi, în temnițe, în răscoale, în osteneli, în vegheri, în posturi, în slavă și ocară, în vorbire de rău și vorbire de bine. În. Pavel spune, asta este viața noastră, înuri. Trăim în ele. A trăi cu Dumnezeu nu înseamnă absența necazurilor, nu înseamnă absența nevoilor, nu înseamnă absența strântorărilor, nu înseamnă absența temnițelor, bătăilor și toate ce. Nu înseamnă absența, ci înseamnă prezența lui Dumnezeu, cum te raportezi tu în aceste lucruri. Acolo se vede. Fiul lui Dumnezeu, ia să văd cum reacționezi tu când ești batjocorit, cum reacționezi tu când ești pus pe cruce, cum reacționezi tu când ești în mormânt, cum faci în. Astea nu se pot schimba. Hristos spune, dacă pe mine m-au prigonit și m-au urât, așa se vor face și cu voi. Cu alte cuvinte, obișnuiți-vă să credeți că creștinul, biruitorul, este în absența ceva. I s-a întâmplat ceva rău, vai, o l-a pedepsit Dumnezeu. Povești. Treci într-o situație în care se vadă acum Hristos în el. Și sunt oameni care au infirmități, sunt oameni care sunt, v-am zis că am întâlnit atâția alți oameni care n-au nici 1% din ce avem noi. Dar care au văzut nădejde din ei. Pentru că l-aveau pe Hristos. De-abia aștept să fiu în cer. De-abia aștept să fiu ca Domnul. Într-o zi voi fi și eu sănătos. Într-o zi voi avea și o mână. Într-o zi voi avea și eu voi vedea. Într-o zi. De ce? Pentru că lumina era în ei. De asta Domnul să ne ajute să schimbăm situațiile în care sunt. Da? Să schimbăm asta. Dar trebuie să ne obișnuim că în ele Dumnezeu vrea să se arate. Dar ceea ce ne cheamă Dumnezeu ca să fim vrednici copii de Dumnezeu, slujitori al Dumnezeu, este să schimbăm înurile astea, prinurile. Prin cum? Cum să schimb, Doamne? Prin multă răbdare. Știți, când Domnul Iisus povestește pilda cu sămânța aruncată sămânătorului, l-am dat spune și dă roadă în... Când spune, un bob va da 30, 60, 100, va da rod în răbdare. Hristos știa clar, dacă rădăcina nu este în răbdare, nu poți să faci nimic. Vom reacționa. Noi nu suntem chemați să reacționăm la lucrurile astea. Noi suntem chemați să acționăm cu Dumnezeu. Deci, prin multă răbdare. Dumnezeu să ne binecuvânteze pe fiecare, să ne gândim nu la cum să scap de consecințe, ci mă gândesc la cum să am multă răbdare. Am nevoie de multă răbdare, trebuie să mă duc să stau cu Domnul. Prin curăție. Să-mi dau seama că Dumnezeu care este Sfânt, voi putea să stau în prezența Lui dacă mă curățesc. Prin înțelepciune. Doamne, dă-mi lumină. Cum să fac în situația asta? Prin îndelungă răbdare. Acum să schimbăm cazul. Când este îndelungă răbdare, nu mai este ce urmărești tu, ci ce face Duhul lui Dumnezeu în tine. Dragostea, bucuria, pacea, îndelungă răbdare, bunătatea, facerea bine, credincioșia, blândețea, înfrânarea poftelor. Astea sunt lucrări și roade ale Duhului în noi. Nu-i chinuială să fiu îndelung răbdător.
Responsabilitatea mea este să mă pot duce lângă Cel care are răbdare, lângă Cel care are îndelungă răbdare, adică lângă Hristos. Și să spun, Doamne, umple-mă. Ce să mai schimb, Doamne? Prin Duhul Sfânt. Doamne, vreau ca aceeași putere care a coborât la Rusalii peste noi, să vină aceeași putere și peste noi, Doamne. Da, avem Duhul lui Dumnezeu, că am crezut în El. Aleluia, Domnul să vă binecuvânteze. Dar în lucrare sunt situații când parcă ai nevoie de ceva. Nu parcă, sigur ai nevoie de ceva mai mult. Și spui, Doamne, vino Tu. Doamne, coboară-te Tu. Imaginea care vă repet, în care Duhul Dumnezeu mi-a vorbit despre lucrul ăsta, că este în noi, este deasupra, vine, coboară și trebuie să lăsăm că Dumnezeu, este imaginea de la potop. Când citești Geneza, capitolul 7, versetul 11-12 acolo, spune la un moment dat, sau când Dumnezeu a venit să salveze, pe unii să-i judece, dar pe alții să salveze, pe noi și pe cei din corabie, a făcut un lucru. S-au desfăcut, ce s-a desfăcut? Adâncul, s-au rupt, da? S-au rupt izvoarele adâncului. Apa a venit din pământ. Și după aia spune, și s-au deschis stăvilarele cerului. Deci apa nu a căzut doar de sus. S-au venit și din adânc, cu alte cuvinte, și din interior, și deasupra. Și totul s-a umplut. Când cerem ca Dumnezeu să ne viziteze, noi spunem noi, Doamne, vino pe sus, Doamne, lucrează din interior, Doamne, câteodată așa face. Doamne, lucrează din interior în exterior, Doamne, din exterior în interior. Doamne, lucrează! Lucrează și atingem inima din interior tot, dar vino, Doamne, și din afară. Dar vino și vorbește înainte, merge înaintea oamenilor. Du-te și pregătește-le inima. Du-te că atunci când se întâlnesc cu mine să pot să le spun, să știu ce să fac. Lasă-L pe Dumnezeu să fie Dumnezeu. Lasă-L pe Duhul Sfânt să fie exact ceea ce El spune. Vă trimit, eu plec la Tatăl și vă trimit un mântuitor, un locuitor de aceeași calitate, de aceeași valoare. Este Duhul Sfânt. Este Duhul adevărului. Este Cel care vine să locuiască în voi. Este Cel care va călăuzi. Te va învăța. Când suntem în necazuri, în probleme și nu avem probleme cu răbdare, avem probleme cu bunătate, avem probleme cu dragostea, dragoste neprefăcută, prin cuvântul adevărului, prin puterea lui Dumnezeu, prin ce fac? Trebuie să-i spun Domnului, să vorbesc cu Dumnezeu Tatăl în numele Lui Iisus, prin Duhul Sfânt, să-i spun, Doamne, deschide-mi ochii să văd. Doamne, vorbește-mi prin cuvânt. Doamne, dă-mi vise. Doamne, dă-mi vedenie. Faceți rugăciunile astea? Le mai faceți? Le credeți? Iov 33 spune, Dumnezeu vorbește când într-un fel, când în altul, dar omul nu ia seama. Și acolo să vedeți, vise, vedenii, înștiințări, dar omul nu ia seama. Dar care este ținta lui Dumnezeu? De ce face Dumnezeu lucrul ăsta? Ca să abată pe om de la calea rea. Cum adică să mă abată de la calea rea? Duhul Dumnezeu știa ce știa. Noi suntem pe ce cale suntem? Pe calea rea. Să mă abată de la calea rea și să-mi ferească inima de mândrie. Mergem pe ce e rău și inima noastră e stricată. Domnul spune, vreau să te abat de la calea rea. Vreau să te duc pe calea cea bună. Hristos este calea cea bună. Vreau ca inima ta să nu fie plină de mândrie, ci să fie o inimă în care să fie Hristos acolo. Deci, concluzia ar fi, nu să mă îngrijora atât de mult în ce sunt, ci prin ce fac. Multă răbdare, multă curăție, înțelepciune, îndelungă răbdare, bunătate, Duhul Sfânt, puterea Lui, dragostea neprefăcută, cuvântul adevărului, puterea lui Dumnezeu, care este ceva diferit, este Evanghelia lui Hristos. Ce spune Pavel? Mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos, care este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea fiecăruia care crede. Întâi a iudeului, apoi a grecului, deoarece în Evanghelia asta este descoperită o dreptate. Dumnezeu ne socotește drepți. Cum? Prin credință. Cred că dacă Dumnezeu Hristos a murit pentru mine, eu sunt considerat drept și în același timp ce s-a întâmplat în mine mă face să umblu prin credință. Deci este o taină a lui Dumnezeu care ne schimbă, ne cheamă, ne apropie.
Gândiți-vă că din 3 ani de lucrare, 18 luni, Mântuitorul și-a chemat tot timpul ucenicii lângă el. 18 luni, jumătate din timp. De ce? Ca să-i aibă cu sine. 2 lucrări. Minuni, semne. Schimbarea apei în vin și încă una. 2. În 18 luni. De ce? Pentru că era mai important să stai lângă el, să vezi cum gândește, să vezi ce iubește, să vezi ce planifică, să-l vezi, să stai lângă el. Ucenicia, în esență, înseamnă să stai lângă unul care e mult peste tine, ca să poți să crești. Să-i aibă la sine. Creștinism fără putere înseamnă creștinism fără Hristos. Fără ucenicii. Noi vorbim despre Hristos, dar nu-L cunoaștem pe El, nu stăm lângă El. Dacă îi spui la unul, trebuie să citești Biblia. Dar n-am timp, nu am timp să citești. Păi dacă n-ai timp, n-ai cum să fii la sine, n-ai să fii lângă Hristos. Păi trebuie să te rogi, să te oprești, hai să ne oprim, să ne rugăcim. Dar eu n-am timp. Păi dacă n-ai timp, nu o să ai putere. Păi dar n-am timp să mă întâlnesc cu frații, că am altceva. N-ai timp. Hristos a alocat jumătate din viața Lui de lucrare ca să-i aibă la sine. Hai să vezi cum mănânc, hai să vezi cum lucrez, hai să vezi ce gândesc, vină încoace. Și după aceea, și priviți în felul ăsta. Ce fac, cum gândesc. Și după aia început să-i trimit. Încet, pac. Deci Pavel spune, fraților, nu știu ce dovadă să vă mai dau eu, dar vreau să vă spun că e o slujbă dumnezeiască în care sunt în atâtea necazuri și toate alte și ținta mea este să schimb, spun calitatea, dar în același timp mijloacele. Domnul să ne ajute ca în mijloacele acestea, că aici este partea noastră. Doamne, ajută-mă să devin, prin mijloacele astea să pot cu adevărat să mă asemăn cu Tine. De aceea, nu descurajați. Alții au fost înaintea noastră, alții au umblat pe urmile lui Hristos. Dumnezeu a schimbat și a folosit în moduri extraordinare. Căutăm foarte mult să fim cunoscuți sau să vorbească despre noi. Apostolii spun același lucru. Suntem priviți de lumea aceasta. Cum suntem priviți? Și face o listă. Necunoscuți, murim, pedepsiți, întristați, săraci, n-avem nimic. Așa ne vede lumea cu valorile noastre. Ce cer, ce gânduri, ce puturoși, ce leni, și pierderi de timp. Când am ieșit din inginerie, mi-a zis cineva, păi, dar tu ești sănătos, ai plecat din inginerie și te-ai dus la orfani acolo. Păi, ai plecat din oraș și te-ai dus la țară. Păi, ai plecat de acolo și ești nei ca nimeni. Da, chiar așa? Ia să văd cum mă vede Dumnezeu. Nu mă vede un necunoscut, faimosul, ci mă vede, sunt bine cunoscut în ceruri. Vă aduți aminte de fiii preotului ceva? Când au vrut să scoată, să exorcizeze, să scoată demoni și vin demonii, ies demonii și spun, dar voi cine sunteți? Pe Pavel îl știm, pe Iisus îl cunoaștem, Pavel și dar voi cine sunteți? Nu contează cine te cunoaște în lumea asta. Contează faima din cer. Suntem bine cunoscuți, băieți. Știu foarte clar, suntem apostoli, suntem gata să ne dăm viața pentru Dumnezeul nostru. Suntem bine cunoscuți, faimă, toate ziarele din cer scriu despre noi. Uite ce fac slujitorii mei, Dumnezeu să laudă cu noi. Domnul să vă ajute să aveți pe inima voastră să fiți bine cunoscuți în ceruri. Domnul să vă ajute când alții zic că sunteți morți, să spunem trăim. Când altul vă spune că ești un pedepsit, să spun nu-s omorât. Merg mai departe. De 7 ori sunt căzut. Dar de fiecare dată mă ridic. Sunt întristat, s-o crezi tu, mi-a plăcut asta la nebunie. Suntem totdeauna plini de veselie. Dar eu văd fața ta că ești trist. Și el spune, sunt totdeauna plin de veselie. N-am cum, dacă sensibil, n-am cum să nu fiu cu cel care e în suferință, să nu fiu trist. Dar în mine există ceva veselie și se vede veselia. Cu ce veselia? Legată de ce? Legată de cine e Dumnezeu? De ce poate să facă Dumnezeu? De ce vor fi cei care sunt acum întristați? Săraci, îmbogățim pe mulți. E puțin lucru să-i spui altuia despre Hristos, e puțin lucru să vezi o viață schimbată și el să mărturisească. Am trecut de la lumină de la întuneric la lumină. Eram legat de beții, de curvii, de minciună, de înșelătorie, de tot. Și acum sunt un om liber. N-aveam nicio nădejde. Plângeam de milă și vai, se termină la mormânt și că n-am moștenitor și că n-am ce să lăs. Și acum știu cine e familia mea. E puțin lucru să aduci nădejde veșnică în viața unui om. Și Pavel spune aici,
îmbogățim pe mulți. Îmbogățim pe mulți, dar îmbogățim cerul. Nimic n-aveți. Stăpânim toate lucrurile. Cine este al lui Hristos, totul este al lui. Într-o zi se va arăta ce are Hristos și ce avem cei care suntem cu Hristos. Stăpânim toate lucrurile. Pavel așa se vede. Dacă vreți să vă priviți altfel, treaba noastră, dar Dumnezeu nu vede așa. Uitați-vă la cei care au o imagine scăzută despre ei, care cred mai mult ce spun alții despre ei. Ești un necunoscut, ești muritor, ești un pedepsit, ești un întristat, cum devii? Ești ultur, tai ca o găină. Când Dumnezeu spune, arăți ca o găină, dar tu ești vultur. Vultur. Un alt lucru care din text aș vrea să-l încurajez este slujitorul Domnului ia multe hotărâri ca să-L onoreze pe Dumnezeu și să întărească relația cu frații de credință. Pavel spune, lărgiți-vă inima. Ne-am lărgit inima față de voi. Voi nu sunteți la întristare în inima noastră, dar faceți și voi lucrul ăsta. Cum și-a lărgit Pavel inima față de ei? Două lucruri care sunt importante. Potrivit slujbei împăcării, ca să poți să-ți lărgești inima față de altul, este să ierți. Potrivit slujbei împăcării, Hristos a murit pentru tine și ți-a iertat toate păcatele. Tu ești chemat pe oricare îți greșește să-l ierți. Că dacă nu, inima ta așa e strânsă. Când îl vezi sau când auzi, așa e inima ta. Trebuie să-l ierți din pricina lui Hristos. Al doilea lucru, Pavel se duce și le spune, v-am iertat, băiețaș, că eu trebuie să slujesc Domnului, trebuie să merg. Dar vreau să mă pregătesc, să mă întâlnesc cu voi. Mai iau o hotărâre. În 2:1. Am hotărât, dar în mine, să nu mă întorc la voi cu întristare. S-a hotărât ca tot ce este emoția asta întristării și mă întâlnesc cu niște oameni care sunt întristați. Pentru că Pavel a scris o epistolă, i-a ciufulit bine și a zis, îndreptați-vă. Și ei în loc să o ia asta ca de la un tată, cum a zis, copiii mei, ca la un tată. Când mă apropii de copiii mei și ciufulesc, le vreau binele. Și ei nu l-au văzut ca pe un tată. Și s-au întristat. Și Pavel spune, ultima lecție, am hotărât în mine să nu mă întorc la voi cu întristare, că atunci când vă văd, vreau să văd bucurie. Noi putem fi iertați unul cu altul, dar în același timp să mergem să ne uităm în stânga și în dreapta. Dar suntem iertați. De ce? Pentru că nu ne lărgim inima. Nu hotărâm în noi să ne întoarcem la cei care ne-au greșit, să ne întoarcem fără întristare. Pavel spune, lărgiți-vă și voi inima. Pentru că atunci când ierți, dintr-o dată dezlegi, dai drumul. Atunci când te hotărăști să nu ții întristarea, tu îți faci bine totdeauna. Lucrează. Gândește la lucrul ăsta. De la versetul 14 la 18, Pavel ne spune, uitați-vă ce înseamnă a iertat, s-o mai lărgit inima. Nu te mai întorci cu întristare, o altă hotărâre, s-o mai lărgit inima. Dar sunt lucruri care ne țin inima legată și nu putem să ne lărgim inima față de cei din jurul nostru datorită altor lucruri. Pentru că suntem legați de lucrurile din lumea aceasta. Și Pavel începe și dă o descriere aici, cum putem fi legați și mi-au plăcut explicațiile spuse aici. Nu vă înjugați, rupeți orice legătură, nu vă asociați, nu stați împreună, nu faceți nicio înțelegere, rupeți orice legătură. Pavel vine și spune, de cele mai multe ori, nu iertăm, nu hotărâm să ne întoarcem printre stare, dar în schimb ne asociem cu tiparul lumii acesteia care are 3 caracteristici și e foarte important. Prima caracteristică este totdeauna, este un spirit de neiertare. Neiertarea este una dintre rădăcinile cele mai periculoase ale ființei noastre. În Efeseni, în capitolul 4, Pavel spune,
Nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu care ați fost pecetuiți pentru ziua răscumpărării. Adică dacă e Duhul Sfânt în tine, nu ai cum să trăiești în neiertare. Poate e o zi, 2, 3, 5, un an, dar trebuie să ierți pentru că te vindești pe tine. Și Pavel spune, orice amărăciune, orice iuțime, orice clevetire, orice răutate, știți ce cuvânt folosește? Să piară din mijlocul vostru. Ca și cum ar spune, înapoi a mea Satanii. Deci sunt ca niște roade, niște mlădițe a unei rădăcini care te omoară pe tine. De asta Pavel spune, să n-ai nicio legătură. Nu-ți spune să nu ai legătură cu cei care sunt necredincioși din lumea asta. Pentru că în 1 Corinteni 5 spune că ar trebui să ieșim din lume. Dar îți spune, nu avea nicio legătură cu nimeni, fie că e frate, fie că e din afară, care, prin a sta cu el, a avea legături, în a te asocia cu el, în a face ceva cu el, te influențează într-un mod negativ. Adică, te duce spre neiertare. S-a făcut, îl știu eu pe ăla. Te aruncă. În loc să spună, iartă-l frate meu, vindecă-te, te aruncă în neiertare. Nu te asocia, nu fă nicio legătură, nu strânge cu nimeni care te duce spre imoralitate. Ce legătură Pavel spune aici între Belial și Hristos? Al doilea, după lipsa de iertare, este în mod special și foarte, foarte periculos, relația cu lumea ocultă. Ce legătură este între Domnul dragilor și Hristos? Ce legătură este între voi și idoli? Ce legătură sunt lumea ocultă? Suntem acaparați astăzi tot felul de desene animate. Dar toate sunt magia, vrăjitorii, sărbători, Halloween și toate alea. N-aș vrea să vă întreb. Dacă aș avea copii să-i întreb, spuneți și voi copiii, care ați sărbătorit Halloween-ul? Cred că mă doare ficatul. Sper să nu fie adevărat. Ca părinții să n-aibă lumina asta, să spună, înapoi a mea Satanul, nu înalți moartea, ci eu vreau să înalți viața. Nu vreau să fac spurcăciuni, ci vreau să aduc viața. Și astea spuse în mintea copiilor, prin jocuri, prin reclame, prin filme, prin desene animate, tot felul de spurcăciuni. Și noi ne asociem cu lucrurile alea. Alea te omoară. Imoralitatea te omoară. Ocultismul te omoară. Lipsa de iertare te omoară. Și Pavel spune, cum să vă lărgiți inima? Nu mă iertați, nu vă întoarceți la mine cu întristare și plus de asta, când nu le faceți, vă asociați, vă legați, vă relaționați cu toate lucrurile astea. Domnul să ne dea lumină. Domnul să ne dea lumină. Spui, Doamne, vreau din toată inima să n-am treabă cu lucrurile astea. Vreau să am înțelepciune, vreau să-mi deschid ochii, vreau să-mi refac din nou, să-mi revizuiesc atitudinea față de lumea asta. La ce mă duc? N-am treabă cu imoralitatea. Mă rupe, mă termină. Și din interior îmi distruge și familia, și copiii, și generații următoare. N-am treabă cu ocultismul. N-am treabă. Dacă spun eu ce-a fost în trecut, în viitor, n-am treabă cu puterea întunericului. Trebuie să mă duc la Dumnezeu. Cu neiertarea mă termină. Dar depinde de noi să nu avem legături. De asta Hristos ucenicilor a zis, v-am dat putere. Ce să faceți? Orice veți dezlega pe pământ, va fi dezlegat și în cer. Orice veți lega pe pământ, va fi legat și în cer. Poți să-i spui, în numele lui Iisus, ei, Satanul, n-am nicio legătură cu tine. Poți să spui, nu vreau să mă uit la filmul ăsta. Poți să spui, nu vreau să mă uit la poza asta. Poți să spui, nu mă duc să mă întâlnesc cu familia respectivă. De ce? Ori nu mai bârfim, nu mai apropouri, nu mai... Deci trebuie să, dacă cu adevărat îl iubesc pe Domnul, trebuie să știu, să cunosc lumea asta. Toate marile imperii, știți de ce au căzut? Asta e cauza. Imoralitatea, ocultismul și neiertarea. Și toate au căzut, cât au fost disciplinați, cât au fost, s-au ținut noi mari. Când au început acum, suntem cei mai tari, imoralitatea, hai să dăm câte o sărbătoare, dar hai să termine cu urgii. Imoralitatea au început să le ia seva bărbaților. După aia ce să facem? Hai să înălțăm. Cine? Dumnezeii noștri. Și au început să închine, să facă temple și s-au dus toate resursele și toate puterile, s-au dus în toate părțile, la toți zeitățile. Și bineînțeles că se terminau când se terminau. Și încet puterea. Și ai început să vezi imoralitate, lipsă de caractere, și s-au stins. Despre poporul lui Dumnezeu. Ce se spune?
cum spune în Daniel în capitolul 2, suntem acea stâncă din Hristos care trăim în lumea aceasta, în mijlocul tuturor împărăților, dar care împărăția asta va distruge toate împărățiile. De ce? Pentru că avem pe Hristos, pe Dumnezeu în noi. Nu suntem temporari, da? Suntem creați să fim veșnici cu Dumnezeu. Facem parte din împărăția lui Hristos, o împărăție veșnică, o împărăție fără sfârșit. Pavel, ajută-ne. O dragoste mare este dată de o cunoaștere mare. Cunoașteți tot mai mult identitatea. Vreau să spun că acum când m-ar întreba cineva care e lucrul cel mai important, am zis, nu pleci de acasă. Dacă nu-ți cunoști identitatea, cine ești tu, cum te vede Dumnezeu, nu cum te vezi tu și cum te văd alții. Cine ești tu după chipul și asemenea lui Dumnezeu? Cunoașteți identitatea. Cu cât îți cunoști identitatea, vei dori să petreci intimitate cu Dumnezeul tău. Și dacă îți cunoști și dorești să stai cu Dumnezeul tău, vei avea impact în viața de toate zilele. Uitați-vă, nu avem impact. De ce? Nu avem timp de a petrece cu Dumnezeul nostru. Nu că nu avem timp, nu ne facem. Și nu ne cunoaștem identitatea. Pavel îi spune aici, băieți, treziți-vă, știți cine sunteți voi? Hai să ne aducem aminte de identitatea noastră. Noi suntem templul Dumnezeului celui Fiu. Dumnezeu a zis, eu voi locui și voi umbla în mijlocul lor. Eu voi fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu. Repet, Dumnezeu umblă în mijlocul poporului, în mijlocul casei, în mijlocul familiei mele. Dumnezeu se numește cu numele meu, Dumnezeul lor. Eu aparțin Dumnezeului acestuia viu. Eu vă voi fi, 16, eu vă voi fi tată și voi îmi veți fi fii și fiice, zice cel atotputernic, El Shaddai. Cunoașteți identitatea. Sunt creat după chipul lui Dumnezeu, dar pot să-i spun, prin credința în Hristos, pot să-i spun lui Dumnezeu că este Tatăl meu. Prin credința lui Hristos pot să spun, Dumnezeu umblă în mijlocul poporului Său, umblă între noi. Dumnezeu este lângă noi. Vom sărbători, ne aducem aminte de întruparea lui Hristos. Ce s-a întâmplat acolo? A venit Iisus, Cel care ce face? Ne iartă de toate păcatele. Dar nu numai asta. Și îl vor numi Emanuel, adică Dumnezeu este cu noi, este lângă noi. Cunoașteți identitatea. Când încerci să cunoști identitatea, știi că sunt. Dumnezeu e Tatăl meu. Nu am de ce să-mi fie frică. Viața și moartea sunt în mâna Lui. Ce-a început va duce la bun sfârșit. Eu aparțin lui Dumnezeu. Cunoașteți identitatea. Ești fiu de Dumnezeu. Când Dumnezeu și-a dat viața pe noi, nu ne-a lăsat orfani, ci a venit și a pus în noi, toți care cred în Hristos, sunt sincer, ce a pus în noi? Duhul Fiului Său. Cel care a înviat pe Hristos din morți ne va învia și pe noi. Să-mi cunosc lucrul ăsta. Și atunci spun că nu mi este frică de moarte. Și nu mi este frică de ce o să vină. Pentru că aparțin lui Dumnezeu și El este suveran. Că cu cât îți cunoști identitatea mai mult, vei spune, vrei să stai cu Domnul. Doamne, ia descoperă mai mult. Spune mai mult cum mă vezi Tu pe mine. Spune-mi că vreau să petrec timp. Când Hristos a fost botezat, asta e o chestie foarte tare. Duhul lui Dumnezeu a venit peste Iisus și s-a auzit din cer un glas care ce-a zis? Acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Fiul prea iubit. Este dus în pustie și vine diavolul și zice, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, pleacă de aici. Nu-i glasul Tatălui. Cum mă numește Tatăl? Fiul prea iubit. Intimitatea îmi spune din nou, descoperi cum te vede Dumnezeu. Nu numai că sunt Fiul lui Dumnezeu. Eu sunt Fiul prea iubit al lui Dumnezeu. Tu nu ești doar un copil de Dumnezeu. Tu ești copilul prea iubit al lui Dumnezeu. Identitate.
Intimitate. Faci parte din familia lui Dumnezeu. Fii și fiice. Hristos n-a murit pentru noi și a plecat în cer ca să ducă cu mâna goală în cer. Și El va spune, iată copiii pe care mi-ai dat, fiii și frații mei și surorile mele. Intimitatea îți spune, ești mult mai prețios decât te vezi tu, pentru că Dumnezeu te vede mult mai prețios. Dar din identitatea și intimitatea ta, după aia, când ai ieșit în lume, ai un impact, pentru că Dumnezeu ne-a dat puterea asupra vrăjmașului, ne-a dat puterea asupra tuturor. De ce? Pentru ca să-L prezentăm pe El. Să-L prezentăm pe El. Cum credeți că au schimbat apostolii lumea? Își cunoșteau foarte clar cine este Iisus pentru ei. De asta a întrebat Iisus. Cine spuneți voi că sunt eu? 2. Cunoșteau foarte clar care este familia și iubeau să stea cu familia. Și după aia când au ieșit în lume au avut impact. Domnul să ne binecuvânteze, frații mei. Mă bucur așa de mult că suntem din familia lui Dumnezeu. Mă bucur așa de mult pentru că sunt promisiuni extraordinare. Toate făgăduințele astea care le luăm pentru noi. Ne spune Domnul, trăiți pentru mine, trăiți cu mine, trăiți în sfințenie, trăiți în curățenie. Aveți atâtea și atâtea lucruri ca să le faceți. Este o onoare. Suntem onorați să fim ai lui Dumnezeu. Este o onoare. De aceea, dacă ești chemat să fii slujitor al Dumnezeu și toți chemați să slujim, trebuie să avem povestea noastră. Cum ne-am întâlnit cu Dumnezeu. Cum ne-a schimbat viața și să o spunem tuturor. Domnul să vă binecuvânteze, să vă asculte rugăciunile și să credeți din toată inima că El ne-a chemat să facem lucrări mai mari decât le-a făcut Iisus. Trebuie să le credem, să le cerem, să spunem, Doamne, suntem la dispoziția Ta și vrem ca Tu să fii cunoscut. Nu noi, Tu să fii cunoscut și glorificat. Amin.